Uitați, braconierul a furat peștele, uite-l. Uite-le ce abur este din apă. No, ci că el nu fură. Ia vezi că e ăla. Uite, el a băgat pe, uite, îl are la slingă acolo. Dacă o să iau un... Și acum vrea să-l pună pe grătar. Fiți atent, George a prins grătarul. Uite și tu la el, na. Ăsta e, uite, Haldă, uite, ia, cine este? Uite Haldă, Bailiff, na, lasă pe ăla să fure peștele. Deci mână-mână, nu? Mână-mână, place. Uite și pe ea. Ia uite, complot. Toată lumea face complot. Ăsta fără pește, uite, na. Ce, mă, ce să naște din pisică toșoară? Și ăsta e băiatul Nelu Pescaru. Uite, na. Uite cum a furat peștele, dă-te în pula mea, na. Uite, unde e peștele? Uite acolo, na, uite, na, că l-am văzut. Lasă-mă că are mâine o promisiune. Uite, ăsta e prietenul lui Sebi. Care are mâine o promisiune. Care ține parte. Și ăsta vrea să mănânce și el un pic din peștele. Nu, mă, nu-l mănânc, are o promisiune. Promisiune. Am un doctor, un baros, care trebuie să-i duc niște pești. Zi-mă așa, mă, să-i duci un cartuș de Kent să mă rămă, mă, Și o cutie de Amigo. Da, Amigo, da. Uite, bagamonți ăștia aici. Na. Ăștia au văzut tot, dar nu zic la nimeni, na, uite. Dar tu pe cine filmezi, nu Pontonel? Pe voi, pe toți. Uite, uite. Asta e proba, ați belit pula. V-am ars. Ce se întâmplă pe Stamboro rămâne pe linear B1. Mâine